Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Sezonul răsadurilor începe și în această perioadă trebuie să ne asigurăm că avem destule semințe, că avem substrat pentru răsaduri și vase în care vom semăna semințele noastre. Și astăzi vom vorbi despre vase, dar nu vă grăbiți să mergeți la magazin ca să cumpărați pahare, ghivece, jardiniere și alte vase, pentru că astăzi vom învăța cum putem să confecționăm vase pentru răsaduri la noi, în condiții de casă, folosind deșeuri reciclabile, adică acele gunoaie care ajung să fie aruncate. Așadar, astăzi vom învăța să facem economie. Cele mai populare deșeuri, cu siguranță, sunt sticle de plastic. Acestea se găsesc în orice casă și, de regulă, ele ajung a fi aruncate la gunoi, dar noi nu le aruncăm, pentru că ele sunt foarte bune pentru a fi folosite pentru răsaduri. Având în vedere că în ziua de azi se găsesc sticle de dimensiuni diferite, acest lucru ne ajută foarte mult, pentru că în funcție de dimensiunea sticlei putem alege și cultura care va crește în această sticlă. De exemplu, această sticlă are 330 de mililitri și aici putem, de exemplu, semăna ardei, roșii, vinete sau flori care își vor petrece primele săptămâni din viață în această sticlă. Doar o tăiem la dimensiunea de care avem nevoie și chiar dintr-o singură sticlă putem să facem două sticle, dacă o tăiem pe jumătate, pentru că ea este destul de stabilă și atunci putem să folosim ambele părți. Uitați-vă cum se procedează. O tăiem în două. Folosim partea de jos și folosim partea de sus, pentru că ea este stabilă, uitați-vă, ea poate sta și are stabilitate. Și așa, dintr-o singură sticlă, avem două pahare de plastic, care se pot folosi pentru răsadurile noastre, care își vor petrece prima perioadă lor de viață în aceste pahare mici. Nu uităm că este obligatoriu să facem găuri de drenaj. Sticle de dimensiuni mai mari pot fi folosite pentru răsaduri care au crescut deja și aceste pahare pe care le-am folosit prima dată sunt deja mici când rădăcinile ocupă tot acest spațiu și răsadurile se cer transplantate. Și atunci folosim sticle mai mari. Exact la fel, le putem tăia în două sau putem tăia doar partea de sus ca să ne rămână partea de jos pe care o vom folosi pentru răsaduri și în așa fel, iată, vom avea și vase mai mari pentru transplantarea răsadurilor. Și încă un lucru pe care îl putem face. Dacă avem, de exemplu, sticle de 1,5 litri sau de 2 litri, acestea se pot tăia în două. Așa. Putem folosi doar partea de jos sau putem să folosim ambele părți. Cum procedăm noi mai departe? Dopul rămâne aici. Dopul trebuie găurit, facem o gaură în acest dop și pe urmă vom avea nevoie de un material din bumbac care trebuie tăiat așa de tip panglică. Folosiți orice haine, orice tricouri sau maiouri pe care nu le mai purtați. Se recomandă a fi folosit material din bumbac. Și acum, pur și simplu, trecem această panglică prin gaură pe care am făcut-o. Așa. O scoatem afară. Așa. Și iată ce avem noi aici. O trecem înapoi în sticlă. Așa. Punem dopul la loc și avem, iată, aici este panglica noastră. Și acum introducem partea de sus a sticlei în partea de jos. Aici vom planta răsadurile noastre în partea de sus, iar în partea de jos vom uda. Și aici se va afla apă atunci când vom uda răsadurile noastre, pentru că știți
că de regulă nu se recomandă udatul răsadurilor de sus, ci mai degrabă de jos, pentru că în felul acesta și substratul se va uda în mod uniform. Și aici vom uda și toată apa, datorită acestei panglici, va pătrunde în partea de sus, acolo unde vom avea răsadurile noastre. Și iată așa putem obține aceste pahare, ghivece, în care vom ține răsaduri și ele sunt cu auto-irigare, așa se numesc astfel de acest model, care este foarte, foarte comod de folosit. Iată, asta a fost despre sticle. Și ce facem cu aceste sticle care sunt foarte mari, de 5-6 litri? Și ele se pot folosi, atenție, pentru răsaduri de dovlecei sau dovleci. Pentru că, așa cum am vorbit și în acele materiale în care am vorbit despre dovlecei și dovleci, am spus că aceste culturi își dezvoltă foarte repede rădăcinile și nu este de ajuns să le semănăm sau să le transplantăm în astfel de pahare care sunt foarte mici, de 100, 150 sau chiar 300 de mililitri. Acestea sunt mici. Și atunci se recomandă plantarea acestora din start într-un vas mai mare. Atunci tăiem sticla de 5 sau 6 litri în două și în cazul acesta putem folosi ambele părți, și partea de sus și partea de jos. Alte variante pe care le avem sunt pahare de la produse lactate. Acestea sunt extrem de comode pentru a fi folosite, pentru că ele sunt deja gata confecționate și tot ce o să ne rămână va fi doar să le facem aici găuri de drenaj și să le folosim. Și de asemenea este foarte comod să le folosim pentru că pe ele de regulă este indicat și volumul acestora. Și așa vom ști foarte bine dacă este un pahar de 200, de 400 de mililitri și vom ști în ce stadiu al răsadului acesta poate fi folosit. De asemenea, iată, avem și găleți. Aceste găletușe de 1 litru sunt foarte comode atunci când avem răsaduri foarte mari, dar afară este frig și nu le putem transplanta în grădină. Despre acest lucru am vorbit și anul trecut și v-am spus că una dintre soluțiile pe care le avem noi este să ne transplantăm răsadurile care sunt deja mari în găleți, în astfel de găletușe, de exemplu, sau în alte vase care sunt mai mari. Și iată, găletușele acestea sunt perfecte pentru astfel de cazuri. Când rădăcina plantelor deja este mare și dacă ținem răsadurile noastre în pahare de 400-500 de mililitri, dar rădăcinile lor deja se cer afară, nu este bine să continuăm să le ținem în astfel de pahare, este bine să le transplantăm în vase mai mari. Și iată, astfel de găleți care sunt iarăși de la produse lactate, ele se găsesc de asemenea în orice familie. Dacă le strângem, le putem folosi foarte bine atunci când este nevoie. Și iată, mai am și așa un pahar, un borcan de plastic, nu știu cum să-i spun, de asemenea este foarte comod de folosit. De regulă, aceste pahare și găleți de plastic sunt confecționate dintr-un plastic de foarte bună calitate și aceste vase le putem folosi ani de zile și sunt foarte comode și sunt foarte bune ca și calitate. Tocmai de aceea, dacă le folosim, avem numai de câștigat. O altă modalitate de a folosi deșeuri reciclabile, iată, putem folosi astfel de, iată, caserole. Acestea se pot folosi pentru răsadnițe comune, doar pentru acele plante care suportă repicarea. În astfel de caserole putem semăna roșii, putem semăna petunii și alte flori, putem semăna ardei, chiar dacă nu prea se recomandă să îi repicăm, dar dacă nu avem altceva, pentru prima perioadă lor de viață sunt bune și astfel de vase, astfel de caserole care de asemenea sunt făcute din plastic foarte bun, acesta nu crapă și aceste caserole le putem folosi ani de zile. Iarăși nu uităm să facem găuri de drenaj pe fundul acestora. Și de asemenea, astfel de caserole îmi plac foarte mult, ele sunt de regulă de la
carne și au dimensiuni foarte mari și în cazul acesta vom face o economie foarte mare de spațiu. Dacă nu avem destul spațiu, de exemplu pe pervaz, și dorim să semănăm mai multe semințe, iată astfel de caserole, astfel de tăvițe sunt perfecte pentru a semăna, de exemplu, semințe de roșii. Aici vor încăpea foarte multe semințe și pe urmă, când acestea vor crește mai mari, le putem repica și le putem planta în vase individuale, de exemplu, în astfel de pahare de la produse lactate. O altă variantă extraordinar de bună sunt aceste cutii de carton, tetrapacuri, cum le spunem noi, de la produse lactate, sucuri și alte băuturi. Ele sunt extraordinar de bune pentru că nu este un carton curat, este un carton cu aluminiu pe interior și tocmai de aceea, sau plastic, depinde de producător cum au fost confecționate acestea, ele sunt de asemenea foarte bune pentru că în cazul acesta, de exemplu, dacă o cutie din asta are 1 litru, putem măsura ușor, împărțim în părți egale și putem măsura și putem să ne facem pahare de jumătate de litru, de 700 de mililitri, 400 și așa mai departe. Și de asemenea, în funcție de forma acestei cutii, putem folosi, de exemplu, și partea de sus. Dacă partea de sus este stabilă și dacă ea se poate, iată, dacă o așezăm și ea stă, pot fi folosite ambele părți, și partea de jos și partea de sus. Și așa, dintr-o singură cutie pe care toată lumea o aruncă, iată, dacă nu le aruncăm, le clătim, le spălăm și le depozităm până în momentul în care avem nevoie de ele. Iată, aceste cutii sunt foarte bune. Dintr-o singură cutie putem obține 2 ghivece de 500 de mililitri și este perfect. O altă variantă avem dacă folosim pungi de plastic. Pungile de plastic trebuie să fie dintr-un plastic foarte tare. Dacă pungile sunt foarte subțiri, ele nu sunt bune pentru a fi folosite pe post de vase pentru răsaduri. Doar dacă aveți plastic, uitați-vă cum arată acesta, dacă plasticul este tare și este destul de gros, astfel de pungi sunt perfecte pentru a fi folosite pentru răsaduri. De asemenea, nu uităm să facem găuri de drenaj în partea de jos a pungii după ce o umplem cu substrat. Și atunci când aceasta este umplută, ea are stabilitate, ea nu cade și dacă avem mai multe pungi una lângă alta, ele se vor susține reciproc și mai ales dacă le punem într-o tăviță, ele vor avea stabilitate și încă un plus, dacă vorbim de răsaduri de roșii, putem să zicem să umplem această pungă până la jumătate sau puțin mai sus și pe urmă doar adăugăm puțin pământ și o vom folosi complet până sus. Și în cazul acesta nu va mai trebui să transplantăm răsadul nostru de roșii încă o dată. Da? Prima dată semănăm roșiile în vase mai mici și pe urmă putem transplanta direct într-o asemenea pungă. O facem așa în 2, adică ea să fie doar pe jumătate volumul acestea. Da? Umplem punga cu substrat, roșia noastră va crește și pe urmă doar ridicăm punga în sus și vom adăuga câte puțin substrat. Și atunci roșia, acolo în acele locuri unde vom adăuga substratul nostru, ea va forma alte rădăcini și nu va mai fi nevoie să o transplantăm în alt vas. Sau putem folosi și dacă nu avem pungi, dacă avem de exemplu folie de plastic, aceasta de asemenea se poate folosi foarte ușor. Cum procedăm în cazul acesta? Iată, să presupunem că aceasta este folie. Pur și simplu o formăm din ea așa, ca un con. Și aici ne ajută ori scoci, iată, putem lipi cu scoci. Sau putem să folosim capsator. Și cu capsator este foarte comod de lucrat și mai rapid. Și iată, avem
un vas pentru răsadurile noastre. Și partea de jos, ca să nu rămână aici gol, să nu iasă substratul afară, putem să îndoim aici și capsăm în 2-3 locuri în funcție de lățimea acestui pahar pe care l-am format noi. Și iată, avem un vas perfect pentru răsaduri. Dacă ați capsat aici cu mai multe capse și apa nu iese la udat, atunci faceți câteva găuri de drenaj în partea de jos a vasului pe care l-ați făcut. Și iată, avem o variantă perfectă. Iarăși, dacă le așezați aceste pahare pe care le-ați făcut, dacă le așezați unul lângă altul, ele se vor susține reciproc și vor avea stabilitate. Și ultima variantă pe care aș vrea să vă arăt astăzi, putem folosi hârtie. Iată, este hârtie folosită, așadar reciclăm. Putem folosi hârtie, carton, pungi de cadouri, dacă aveți și nu le mai folosiți, de asemenea puteți tăia și folosiți-le pentru acest scop. Cum procedăm cu acestea? De asemenea, ca și cu folie de plastic, rulăm și formăm vasul la dimensiune de care avem nevoie. Aici voi folosi un capsator. Iată, din 2 mișcări avem deja vasul făcut. Și în partea de jos putem tăia așa, în câteva locuri, ca să formăm fundul. Și acum, pur și simplu, le îndoim aici în partea de jos, așa, și folosim scoci. Iată, avem un vas făcut din hârtie. Atenție însă, dacă aveți hârtie prea subțire, ea nu va ține mult timp și va fi doar o variantă temporară până când veți rezolva problema cu paharele, până când veți face rost de pahare de plastic sau pungi sau din ce veți avea dumneavoastră, pentru că hârtia, dacă ea se va uda și se va desface, atunci nu va fi bine pentru răsadurile noastre. Dacă hârtia este destul de tare sau, de exemplu, dacă puneți în 2 straturi sau cartonul este gros, atunci acesta va rezista până când dumneavoastră vă veți transplanta răsadurile în vase mai mari. Iată, dragi prieteni, v-am arătat doar câteva variante cum putem să facem economie de bani și cum putem să reciclăm deșeurile pe care le avem la noi în casă, în așa fel încât să avem doar de câștigat. În cazul acesta, eu consider că toate variantele sunt bune atunci când nu există altă variantă, folosim ce avem în casă. Și nu este nevoie să dăm mulți bani pe pahare de plastic, pe ghivece și pe alte vase pe care le cumpărăm de regulă din magazin. Vă aștept să scrieți în comentarii ce variante folosiți dumneavoastră și care sunt cele mai bune pe care le-ați folosit până acum. Dragi prieteni, sper că acest material vă este de folos. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați interesant și util și ca alți grădinari să îl găsească mai ușor. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Și, ca de obicei, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!